Salutare tuturor, bine ați venit la un car vlog. Astăzi îl avem din nou pe Emanuel. Bine ai venit. Salutare, bine te-am găsit. Ce ne prezinți astăzi? Astăzi vreau să vă prezint ceea ce v-am promis data trecută. Acest Opel Vauxhall englezesc de fapt. Și Ce motorizare are mașina? mașina are o motorizare de 1 litru, benzină. Are o putere de 105 cai putere, 170 de Nm. Cu turbo sau fără? Turbocharger. Cu turbo, nu? Da. Foarte fain, cred că pentru oraș mai mult, nu? Da, sincer, e o mașină mai mult făcută pentru oraș. Cum se comportă în oraș și mai ales la drum lung? Sincer să fiu, în oraș este o mașină ok, decentă. Se simte bine, nu ai probleme, dar la drumuri lungi nu este foarte confortabilă, în special pentru pasageri. Pentru pasageri, da. Da, pentru persoanele din față, cum ar veni, pentru scaunele din față, nu ai probleme. Sunt destul de confortabile, dar scaunele din spate nu neapărat că nu sunt confortabile, dar nu sunt spațioase. Cum ar veni, este restrâns. Da, mai mult mașină, pentru tineri. Pentru tineri mai mult e o mașină, e adevărat, e o mașină daily reală, una alta. E o mașină daily care să te duci cu ea să faci piața, să te duci cu ea la muncă, dar nu e o mașină să te duci cu ea în vacanță sau. Da. Ne arăți, te rog, și motorul dacă vrei? Sigur. Așa. Acesta este motorul de Jaguar de 1 litru. Este în 3 pistoane, benzină. E destul de economic. Nu este foarte costisitor. Nici la reparație nu este foarte mult, dar totuși este un model mai nou. Și ca dotări, farul LED, proiectoare de ceață, nu mai zic jante de aluminiu, că deja acum sunt standard aproape pe toate mașinile, bine, excluzând Dacia care au capace. Așa. Haideți să facem un rotocol al mașinii. Ce avantaje și dezavantaje? Ce avantaje și dezavantaje ar avea mașina? Sincer să fiu, are avantajul că nu e foarte mare, este ușor de parcat. Nici nu am senzor de parcare, dar sincer nici nu ai nevoie pentru că e foarte ușor de parcat. În schimb, tot din cauza la mărime pot să spun că nu e foarte spațios. Adică pentru cei care are mai mult de 2 copii e mai Chiar voiam să te întreb despre spațiu. Este spațioasă? Da, nu este foarte spacioasă. Deci pentru confortabil, persoanele din față, pentru cei care stau în față, pe locurile din față, e suficient spațiu, nu am simțit niciodată problema. Ca să fiu sincer, am avut un Audi A4 și din cauza la cutia de viteze, care era foarte mare, mă înghesuia foarte mult la picioare și nu aveam spațiu. În asta chiar am spațiu și stau destul de confortabil, dar persoanele din spate, pasagerii din spate, la drum întins, nu e foarte ok de mers cu ea foarte mari distanțe. Mașina nu este o mașină foarte mare, după cum am spus, dar îți faci treaba cu ea. Nu e nici o mașină foarte rea. Este destul de dotată. Acum depinde ce vrei de la ea, dar pentru minimul de dotări îl are, adică sincer nu am simțit nevoia de mai multe dotări. Da, aici lucrurile mele e ok. Poți să bagi, cred că undeva la 2 valize mari pentru aeroport, mai mult nu cred că intră, dar pentru piață e o mașină ok. Pentru un cuplu, uitați și locurile din spate, mașina. Adică dacă vreți să vedeți, locurile din spate sunt puțin cam mici pentru un Opel. Nu cred că este foarte mare deosebire între Opel Astra și Opel Corsa.
dacă mă întrebați pe mine. Și este spațiul ăsta pentru că totuși nu sunt eu o persoană foarte dezvoltată. Dacă ar fi să fie cineva mai mare, cu siguranță locul din spate ar fi mult mai strâmt. Dar Am înțeles. da, mie îmi place, de exemplu, interiorul. Chiar îmi place cum arată. Și da, dacă vreți, haideți să facem un test drive. Dă-i domnul Emanuel. Gata, și suntem pe drum. Și poți să ne spui și nouă ce dotări are mașina? Ca dotării este destul de dotată, zic eu. Aer condiționat, are car Android, are Bluetooth, cruise control, comenzi volan, ce să zic, lane assist, start stop, are și modul sport de condus. Oh, Așa, frumos! na, proiectoare de ceață, ce să zic, geamuri electrice, toate patru. E destul de dotată. după Cotieră. părerea mea. Cotieră, are și brake assist, adică în momentul în care ești aproape de o coliziune, da, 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 da. o coliziune, atunci ea frânează singură și Super tare. da, este. Materialele din interior, sincer, sunt destul de mulțumit, adică nu este foarte plasticoasă, ținând cont că modelele mai noi, cam la toate E mașinile, Vauxhall, nu prea avem. au început să fie Pretenții plasticoase, dar asta mie mi se pare destul de ok. Are puțin piano black pe aici, dar na. Da, e un design plăcut Da. la interior. Acum spune-mi tu, cum te simți în ea? Acum mergi E în ea. ok. E ok. Cum e pentru tine? Pentru mine e ok pentru că, na, Pentru o mașină de navetă, nu vorbim de aceeași înălțime. De asta te întreb pentru pe o tine. mașină de navetă nu mi se pare rea, dar la drum lung scaunul mă cam incomodează, să fiu sincer. Da. Dar Înălțimea la cap eu zic că e destul de ok. e ok, da. Chiar e ok. E ok. Eu am Ai destul spațiu. 2 palme Da. până la plafon. Am și să mă țin în caz că îi dai pe ăia 130 de cai peste cap. Nu, că top speed nu are decât 200 de kilometri, așa că nu fuge foarte tare. Eu zic că e destul de mult pentru Da. mașina asta. Vreau să precizez încă un lucru. Faptul că atunci când este ploaie, sincer am simțit-o destul de instabilă. Bine, vorbim în curbe, știi ce zic, nu la drum Da, întins. da, da. Așa. Ținând cont că am cauciucuri destul de bune, nu am probleme mecanice, am fost cu ea la mecanic și nu bate, nu, cum zice Giambaș, nu bate, nu troncăne. Asta ar fi un dezavantaj, nu? Deci mergi Da, pe deși ploaie. mersul pe ploaie, nu știu, nu mi se pare destul de stabilă, ținând cont că nu e o mașină foarte, foarte ușoară. Ar trebui să fie mai stabilă de atât, am avut mașini mai ușoare de atât și erau mult mai stabile. Am înțeles. Deci trebuie să fii puțin mai atent și Da, totul o să fie bine. sigur că da. Sau te gândești să o vinzi. Nu știu, merită. Sincer să fiu, mai am a doua mașină, aceea care v-am prezentat-o în primul clip și aș fi vrut sincer să o dau, dar mă gândesc la costurile de întreținere că na, este Ai spus că diferență. sunt este diferență. costurile mici. Da, este diferență mare între Mercedes și Opel și totuși mă gândesc că să o țin și pe asta ca daily și cealaltă să o țin atunci când plec cu familia sau mă duc undeva la Super tare. un drum mai mare. Să fie mai spațioasă, mai confortabilă, mai înțelegi atunci când am nevoie. Am Dar înțeles. pentru shopping, Pentru zi de zi este Da, ok, nu? este o mașină destul de ok, da. Foarte tare. Depinde de persoană. Dacă este o persoană singură, dacă ai nevoie să te duci din A în B, dacă ai nevoie să te duci la muncă și așa mai departe, este Adică pentru navetă și uzi. e o mașină pentru daily, da, e bună. Înțelegi, dar ca să te duci zi cu ea cu în zi. vacanță, să te duci cu ea, nu știu, în altă țară sau ceva, nu. În oglindă îmi făceam freza și am depășit viteza.